Salut, vă Dai să ne smăjăm. Nu. Бабу курajite, cu moși de lână. Cu muși de lână. Așteaptă acolo, eu de oră, de apă și de apă. Mama, hai să strigăm cadru. Noroc, băieți. Noroc. Ne jucăm aici în Minecraft. Da, noi facem. Nu cu play master, ce mai facem? Bine, tata tău unde e azi? Eu pas o leacă aici, pas o leacă aici. Tata tău unde e azi? La locul. Am eu toate la locul. Eu mâine trebuie să mă duc undeva. Mâine pe școală mă duc undeva și unde te duci? Și tot trebuie să mă duc. Eu stai cu un telefon. Alo. Vine ca vine. Eu trebuie să plec până acasă. Hai.